Bonjour. Bună dimineața! L'autre jour, je lisais un texte de Exode au chapitre 34 Am citit ieri Exod et c'est un épisode qu'on le connaît assez bien, c'est quand Moïse descend de la montagne du Sinaï et son visage brille d'une façon inhabituelle. și în Exod capitolul 3 cu versetul 4 am citit un episod care îl cunoaștem foarte bine. Este atunci când Moise coboară de pe muntele Sinai și fața îi strălucește foarte puternic. Et c'est intéressant de voir la réaction du peuple parce que le peuple, plutôt qu'être content, le peuple a peur et le peuple s'enfuit de lui, son propre frère inclus, Aaron. Și știm ce se întâmplă atunci când poporul vede această strălucire și poporul se teme de această strălucire și nu vrea să mai vadă în continuare. C'est comme si Moïse était radioactif. E ca și cum Moise ar fi fost radioactiv. Vous savez, il y a un principe en médecine criminelle qui s'appelle le principe d'échange de Locard. În medicina criminală este un principiu care se numește principiul D'échange de Locard. schimbării Locard. locului. Locard, c'est le nom d'un médecin français de Lyon qui a été le premier qui a énoncé ce principe d'échange. Acesta este numele unui doctor care a descoperit acest principiu. Et en résumé, le principe, c'est que quand deux corps sont en contact l'un avec l'autre, il y a un échange entre les deux corps. Și ideea este că atunci când când două persoane intră în contact unul cu celălalt, are loc un schimb între o persoană și cealaltă. Et c'est d'ailleurs ce qui arrive surtout dans les scènes criminelles, quand il y a un assassinat. Și s-a descoperit în felul acesta un principiu al criminalisticii. Et c'est pour ça que aujourd'hui il y a la police scientifique qui va essayer de trouver des restes, des échanges de la présence du crimineux sur la place. Astfel, astăzi, poliția criminalistică încearcă să descopere urme, amprente ale celui care a fost asupra locului. Ça peut être les empreintes digitales, l'ADN, des cheveux. Fie amprente digitale, fie ADN, fie fire de păr. Et les choses que le criminel va emporter avec lui, ça peut être de la poussière, de la terre, des fibres qui prouvent qu'il a été vraiment sur le lieu du crime. Sau de asemenea, poliția criminală caută elemente pe care hoțul le-a luat cu el, fie praf, fie alte urme pe care care s-au așezat asupra lui. Donc chaque fois que deux corps entrent en contact l'un avec l'autre, il y a un échange entre les deux corps. C'est le principe d'échange de Locard. Acesta este de fapt principiul acesta de schimbare. Atunci când două corpuri intră în contact unul cu celălalt, are loc o schimbare între cele două corpuri. D'ailleurs, il y a une série télévisée très connue qui parle exactement de cela, n'est-ce pas, que vous connaissez tous. Există de asemenea o serie televizată, un film care vorbește despre lucrurile acestea. Vous la connaissez ou pas? Cunoaște sau nu? Les experts, NCIS, c'est le principe, oui. Je voyais les jeunes qui disaient que oui, qui connaissent bien. Sunt filmele polițiste, serialele polițiste care vorbesc de fapt despre acest lucru, despre cercetătorii care caută, care investigează și caută de fapt urmele între cele pentru a prinde hoțul. On peut dire ici que Moïse, il y a eu un principe d'échange spirituel. Moïse était en contact avec Dieu. Avem aici de a face cu un principiu de schimbare spirituală. Moise a fost în contact cu Dumnezeu Et ça se voyait. și lucrul acesta s-a văzut. Qu'est-ce que cette leçon peut nous apprendre pour aujourd'hui à Paris en 2017? Ce ne spune lucrul acesta pentru astăzi? Ce am putea să învățăm astăzi din lucrul acesta în 2017? C'est que les autres peuvent lire sur mon visage. Faptul că alții ce pot să vadă alții asupra chipului meu. Notre visage peut révéler de la joie, peut révéler de la colère. Chipul nostru poate să ofere bucurie sau din contră mânie.
et les autres savent lire sur notre visage. Și alții citesc chipul nostru. Je vais vous raconter, avec ça je termine, une petite histoire véridique est arrivée il y a quelques siècles aux États-Unis, dans le nord de l'État de Virginie. Aș vrea să vă împărtășesc o scurtă istorie care s-a întâmplat, o istorie adevărată, care s-a întâmplat acum câțiva ani în Statele Unite, în nordul statului Virginia. C'était un peu comme aujourd'hui, une journée d'hiver très très froid. Là-bas, les températures baissent de plusieurs degrés négatifs. Et il y avait un homme, un vieux homme, qui était au bord d'une rivière, qui essayait de passer de l'autre côté de la rivière. Era iarnă, precum astăzi, temperaturile foarte, foarte scăzute, iar un om se afla pe malul râului încercând să treacă de partea cealaltă. C'était déjà la nuit et il attendait le moyen de passer parce qu'il ne pouvait pas passer. Il faisait trop froid. Era noapte, iar el aștepta mijlocul prin care să poată să treacă în partea cealaltă. Et il y avait le vent qui soufflait fort et il était pratiquement gelé. Vântul sufla cu putere, el era practic aproape înghețat. Et à un certain moment, il a senti le bruit des sabots de plusieurs cavaliers qui s'approchaient. Și la un moment dat a auzit sunetul copitelor mai mulți călăreți care se apropiau. Et le premier cavalier est passé, le deuxième, le troisième, et il n'a pas bougé. Iată că trece primul, al doilea, al treilea, el nu se mișcă. Et quand le dernier cavalier était en train de passer, il s'est approché de lui, il a fait un mouvement, il a dit « Excusez-moi monsieur, est-ce que vous pourriez me porter de l'autre côté de la rivière parce que je n'arrive pas à passer, il fait trop froid et je ne peux pas rester ici ». Și atunci când ultimul călăreț se apropie de el, el face o mișcare, se apropie și spune: nu vă supărați, domnule, ați putea să mă treceți de cealaltă parte a râului pentru că este noapte, este frig, eu sunt înghețat și nu pot să trec. Et le cavalier a dit oui, bien sûr. Le cavalier a descendu, il a aidé ce vieux monsieur à monter sur le cheval et ainsi à traverser la rivière froide. Și bineînțeles, omul spune: da, vă pot ajuta, coboară de pe cal, ajută pe omul în vârstă să se suie și îl trece de cealaltă parte. Et non seulement il a aidé à traverser la rivière, mais il l'a amené jusqu'à la maison, quelques kilomètres plus loin, jusqu'à la maison de ce vieux homme. Mai mult de atâta, îl ajută pe acest om să ajungă chiar acasă, care era o distanță de câțiva kilometri față de râu. Et quand ils sont approchés de la maison, à la fin, le cavalier a demandé « Je suis quand même curieux, pourquoi vous avez laissé passer plusieurs personnes avant moi vous avez laissé des opportunités et vous n'avez rien dit. Qu'est-ce qui serait passé si je vous avais refusé? Vous avez attendu le dernier cavalier pour demander. » Iar întrebarea călărețului a fost următoarea: cum se face că ați lăsat să treacă 3 alți călăreți înaintea dumneavoastră și m-ați ales doar pe mine dacă eu v-aș fi refuzat? De ce ați lăsat să treacă 3 oportunități pe lângă dumneavoastră? Ce s-ar fi întâmplat? Et le vieil homme a répondu, s'est tourné vers lui, a dit: Vous savez, ça fait longtemps que j'habite dans cette terre et je connais les gens et je sais lire le visage des gens. Et j'ai vu qu'aucun des cavaliers se serait arrêté si je leur avais demandé. Iar omul în vârstă spune: eu trăiesc în aceste locuri de mult timp, știu să citesc fața oamenilor și eram sigur că niciunul dintre primii 3 călăreți nu s-ar fi oprit să mă ajute. Mais quand j'ai vu votre visage, j'ai vu de la compassion, de la gentillesse, et je savais que vous seriez arrêtés. Les autres, si je l'avais demandé, ce serait du temps perdu. Dar atunci când am văzut fața dumneavoastră, am citit pe ea blândețe, compasiune și am fost sigur că dumneavoastră vă veți opri. Dacă i-aș fi întrebat pe ceilalți, ar fi fost doar un timp pierdut. Le cavalier lui a remercié, a dit j'espère toujours avoir du temps pour aider les gens qui sont dans le besoin comme vous. Călărețul i-a mulțumit și i-a spus: sper să am mereu timp să ajut persoane care sunt în nevoie precum dumneavoastră. Et sur ces mots, Thomas Jefferson, le troisième président des États-Unis, a tourné son cheval et il est rentré à la Maison Blanche. Și în felul acesta Thomas Jefferson, cel care a fost președintele Statelor Unite, și-a întors calul și s-a îndreptat spre Casa Albă. Qu'est-ce que notre visage dit aux gens? Ça dépendra si nous avons été ou pas en contact avec Dieu.
ce transmite fața noastră celor din jurul nostru. Asta depinde dacă noi am avut sau nu o întâlnire cu Dumnezeu. Un bon sabbat. Un sabat fericit vă doresc!